Salut! Vlad de la The Student sunt. Vreau să vorbim astăzi despre profilul uman, despre ce poți să faci la liceu, ce specializări există și despre ce poți să faci la facultate. Am împărțit videoul în două părți și te invit să urmărești acea parte de care tu ești interesat. Profilul uman. Un subiect destul de controversat, păreri de o parte și de alta, adică păreri bune, păreri mai puțin bune. Eu sunt aici să-ți explic în calitate de absolvent al unui liceu de profil uman, mai exact un profil de științe sociale. Am urmat o facultate de profil uman și anume dreptul, dar trebuie să-ți mărturisesc că am și renunțat la ea în același timp, după un an de zile. Însă am tras niște învățături din toate lucrurile astea și vreau să-ți explic mai întâi despre partea de liceu, iar apoi despre facultăți și ce oportunități poți să ai. Momentan sunt la master, sunt în ultimul an de master, sunt aproape de finalizare. Un profil care nu este neapărat uman, dar vreau să zic exact ce ai putea să faci după terminarea profilului, exact din învățăturile și din experiențele mele. Ceea ce privește liceul, dacă vrei să te îndrepți către un profil umanist, ar trebui să știi că acesta se împarte în două specializări. Ai pe de o parte filologie și pe de o parte științe sociale. Din punctul meu de vedere, materiile sunt super asemănătoare și în general aceste două profiluri sunt foarte asemănătoare. Cred că diferența o face numărul de ore studiate pe limbi străine. Adică la filologie vei avea un pic mai mult accent pe limbile străine față de științele sociale. Eu am terminat științe sociale, de asemenea am făcut limbi străine, doar că nu așa multe. Din ce mi-amintesc eu am făcut engleză și a doua limbă pe care fiecare ne-am ales-o, eu mi-am ales franceza. Și nu a fost deloc greu, chiar vreau să zic că nu a fost deloc greu. Hai să încep cu filologia mai bine. Nu știu dacă sau ce știi despre filologie, eu o să-mi consult un pic și notițele din blog ca să nu deraiez de la subiect, pentru că de obicei am tendința să vorbesc mai mult decât trebuie, mai ales când sunt pasionat sau când mă pricep la un anumit subiect. Așa că vreau să zic pentru început ce e filologia. Filologia este o știință care studiază cultura. Adică când mă refer la cultură mă refer la om și la societate. Și în general aspectele cele mai importante care țin de om și de societate. Filologia se axează pe studierea operelor literare, pe studierea textelor din trecut sau pe alte subiecte precum istoria, economia, politica, dacă vreți să intrăm și în zona asta, cultura popoarelor și așa mai departe, da? E un profil fain din punctul meu de vedere, de la care nu neapărat că vei învăța, nu știu, să faci ceva foarte bine, dar îți vei dezvolta cultura generală și cred eu că limbile străine care te vor ajuta foarte mult. Filologia, este probabil că ai mai aflat despre asta, este cumva un profil destul de flexibil, să spun. Nu este atât de greu precum un profil de mate info, aș zice. Adică aici trebuie doar să fii dispus să citești, să fii atent la clasă și să-ți placă. Cred că e un must ăsta. Să-ți placă istoria, să-ți placă geografia, să-ți placă să scrii, să citești. Altfel, bine, o să-l termini, clar, pentru că nu e un profil greu și cam oricine îl termină, doar că te vei chinui foarte mult. Așa că dacă crezi că nu ești pregătit pentru a face față unui astfel de profil, ți-aș recomanda să mai cauți niște informații și despre altceva sau așteaptă până când ajung eu la științele sociale. Ca și materii la filologie, vei face și matematică, fizică, chimie, doar că foarte puțin și asta în primii 2 ani,
pentru că în primii 2 ani vei face 2 ore de matematică, 2 ore de fizică, o oră de chimie și o oră de biologie, parcă, iar de la sfârșitul clasei a 10-a vei încheia cu toate aceste materii, nu vei mai face, în schimb vei face o altă materie numită științe, care contopește toate materiile astea despre care am vorbit acum, mate, fizică, chimie, dar e ceva ușor, o oră pe săptămână, nu e nimic complicat. În schimb vei face multe limbi străine, adică cred că 3 la număr, cu un volum de 4 ore pe săptămână. Vei face istorie, vei face geografie, vei face sociologie, economie, dar la un nivel așa de o oră, 2 pe săptămână, toate chestiile astea. Cred că istoria o să insiști un pic mai mult pe istorie, adică 2 ore sau 3 ore pe săptămână. Mai multe poți să vezi în blog, am pus materiile așa, am făcut o listuță cu toate materiile pe care o să le faci acolo, nu le mai țin minte pe din afară. Am terminat acum vreo 7 ani, deci e ceva. Hai să trecem mai departe la științe sociale. Din câte îți spuneam eu, științele sociale sunt foarte asemănătoare cu filologia. Cred că diferența o face doar asta, volumul de limbi străine, volumul de ore pe săptămână de studiere a limbilor străine. În rest este cam la fel. Singura diferență pe care eu am observat-o, eu am făcut matematică până în clasa 12-a, deci inclusiv clasa 12-a la științe sociale, însă am făcut doar o oră de matematică, cred că în clasa 9 și a 10-a câte 2 ore și apoi am trecut pe o oră în clasa 11 și a 12-a, dar o matematică de aia super ușoară, cred că nici M2 nu era, cred că era mai jos de M2, nu știu dacă există, dar era foarte ușor. Și din câte mi-amintesc eu, profesoara nici măcar nu insista pe, nu știu, exerciții sau chestii, pentru că vedea că noi efectiv nu avem motivație să învățăm matematică, nu ne place, de aia am și ales un profil uman și chiar nu insista pe nici măcar, nu știu, deci efectiv nu insista asupra noastră să învățăm matematică și din câte țin eu minte făceam ceva referate sau ne punea să rezolvăm niște chestii foarte simple și ne dădea note 9 și 10 la toți. Pentru că era o materie care nu era importantă pentru noi. În schimb, la fel, am făcut română, istorie destul de multă, pentru că am dat și bac la istorie, geografie, economie, am făcut și educație antreprenorială prin clasa 11-a, am făcut psihologie, sociologie, logică, tot felul de materii din astea derivate din științele umaniste. Pentru mine au fost super interesante, pe mine m-a ajutat foarte mult, mi-a plăcut foarte mult, mi-a plăcut istoria, mi-a plăcut psihologia, mi-a plăcut geografia foarte mult. Chiar țin minte că la istorie și la geografie mă duceam de plăcere la școală și chiar intrasem așa în clasa 12-a, intrasem într-o competiție cu câțiva colegi de-ai mei, dădeam simulări de bac. Diriginta noastră era de istorie și făceam simulări de bac, adică efectiv ne dădea testele, cum se dă la bac. Și țin minte că eu cu colegii mei eram așa într-o competiție și ne băteam care eram primii, adică luam note undeva apropiate de 10. Ca să înțelegi, atât de mult ne-a plăcut, pentru că istoria nu e grea și dacă ești atent la școală și legi firul poveștii, aici la istoria românilor mă refer, nu știu, dacă legi firul poveștii și un pic pasionat, noi ne uitam și chiar povesteam și ne uitam la documentare cu al doilea război mondial, cu perioada interbelică, era super fain pentru noi și povesteam la școală și după cum ți-am zis ne băteam în note de 9,50, 9,60, 9,70, ba era unul, ba era celălalt primul și așa mai departe, deci nouă ne-a plăcut. Bun, hai să trecem și la nivel de facultate, pentru că, după cum îți spuneam, am dat bac la istorie română, care la mine era obligatorii, iar a treia materie era opțională și puteam să aleg dintre geografie, logică, psihologie și cred că mai era una, dar nu mai știu exact care. Eu am ales geografia, pentru că mie mi-a plăcut și geografia, aveam și un profesor foarte fain de geografie, la fel la teste ne descurcam foarte bine, adică luam peste 9. Da, să înțelegi că
profilul ăsta de științe sociale sau de filologie îți oferă oportunitatea de a lua și o notă foarte mare în bac. Și eu, cam pe toată lumea și toți colegii mei care erau serioși, vreau să zic că cam toți am luat peste 9 în bac. Ceea ce e super mișto, adică e o chestie cu care te poți mândri. Pentru că, nu e de aici colo să iei peste 9 în bac, indiferent de profilul pe care îl faci, părerea mea. Și m-am dus la facultatea de drept. M-am dus la facultatea de drept pentru că efectiv nu știam ce facultate să aleg. Și am zis că, băi, trebuie să continui neapărat cu un profil umanist și la facultate. Pentru că îmi doream foarte mult să fac facultatea. M-am băgat la facultatea de drept, am început să lucrez în același timp. Lucram într-o agenție de marketing pe vremea aia. Mi-a plăcut foarte mult, să zic mai mult, munca decât facultatea. Și după un an de zile, după ce am dat și de bani, am decis să renunț la facultatea de drept. Mi-am dat seama că efectiv nu aveam timp să învăț și nu puteam să-mi asum responsabilitatea asta de a merge cu facultatea de drept 4 ani înainte. Și atunci am renunțat la facultatea de drept, iar din al doilea an m-am băgat la științe economice, pentru că se potrivea mult mai mult cu ceea ce făceam eu la muncă, și anume partea asta de marketing, de business. Și atunci m-am dus la management, facultatea de management din cadrul facultății de științe economice. Ce oportunități ai după ce termini un profil uman la liceu? Eu am terminat științele sociale și am dat bac la istorie, geografie și limba română. Am luat bacul și instinctiv mi-am ales să merg la drept. Și când zic instinctiv, adică efectiv am făcut o listă așa, printr-un procedeu de ăsta eliminatoriu, în care am trecut multe facultăți și am luat-o așa, prin eliminare, și am rămas cu facultatea de drept. De ce? Pentru că nu știam ce să aleg. La momentul ăla chiar nu știam ce să aleg. Sfaturi primeam, dar nu erau argumentate în niciun fel. Nu știu, nici eu nu știam prea multe, adică nu aveam nicio perspectivă de viitor. Din câte știu, eu am fost sportiv și încercaserăm să intru la Academia Forțelor Terestre. Asta se întâmpla prin 2015. Am dat acolo, din păcate nu am intrat, a fost o competiție super intensă și nu am intrat. Iar apoi am revenit la mine în oraș și m-am dus la facultatea de drept. Dar nu despre asta vreau să-ți vorbesc, vreau să zic cam ce oportunități ai din momentul în care termini un profil uman la liceu și vrei să te orientezi către o facultate. Și am să-mi consult un pic și notițele din laptop, pentru că am făcut o listuță. Dacă vrei, poți să intri pe articolul din blog, să citești mai multe și acolo. Ideea e că după terminarea unui profil uman, cumva portițele nu sunt atât de largi deschise precum dacă termini un profil de matematică, informatică, să zic, sau, nu știu, științele naturii. Și asta nu pentru că, nu știu, un profil de mate-info sau de științele naturii e mult mai important decât un profil de științe umaniste. Este foarte greșită afirmația asta, pentru că societatea are nevoie și de umaniști, are nevoie și de oameni care să studieze psihologia sau să studieze sociologia, comunicarea și așa mai departe. Deci nu trebuie să fie toată lumea, nu trebuie să fie toți programatori sau mai știu ce, ingineri. Da? Avem nevoie și de juriști, și de avocați, și de cartografi și așa mai departe. Și atunci, după cum spuneam, ai un pic porțile închise, pentru că nu sunt atât de multe facultăți care să nu cuprindă matematică sau fizică sau nu știu, un cumul din ăsta de să aibă doar materii umaniste. Dar sunt câteva și cred că sunt în jur de 10. Cu siguranță am omis ceva, dar am încercat să fac o listă așa cu cele mai importante facultăți pe care le alege lumea, așa, și din discuțiile pe care le-am mai avut eu cu oamenii și din ce am văzut și la colegii mei din liceu. Majoritatea se duc către zona asta a dreptului, însă va trebui să-ți asumi, pentru că e un drum lung. E un drum de 4 ani,
E un drum foarte teoretic, un drum în care trebuie să înveți foarte mult, să citești foarte mult și să înțelegi cum funcționează de fapt legea. Pentru că ai să vezi că sunt diverse forme, o să faci drept constituțional, drept legislativ, sper că nu mai știu exact, drept constituțional, drept european, dreptul în afaceri și multe alte chestii. Am zis, cred că doar 1% din ceea ce înseamnă cu adevărat dreptul. Este o alegere bună dacă chiar vrei să-ți asumi și chiar vrei să faci o carieră în drept. Pentru că dacă nu... Ok, te ajută facultatea, depinde și ce vrei să faci tu pe viitor. În general, facultățile astea umaniste îți dezvoltă cultura generală. Ceea ce e ok, chiar dacă continui pe un alt drum, o să vezi că te ajută chestia asta. Pe de altă parte, mai ai facultatea de litere, care eu zic că e foarte bună, mai ales dacă ai terminat filologia și, cum spuneam, la partea cu liceu. Dacă ai studiat filologia, ai studiat limbi străine, iar facultatea de litere te ajută chiar să te duci un pic mai nișat și să... Deja tu, să zic că ai deprins chestia asta de a învăța limbi străine, ți-e un pic ușor să înveți limbi străine, înțelegi repede, pentru că deja creierul tău e format, da? Are niște procese acolo, niște rotițe care se învârt foarte bine când vine vorba de limbile străine și atunci la facultatea de litere poți să înveți și să te duci spre limbi din astea moderne, limbi mai exotice, cum ar fi, nu știu, chineza sau rusa sau portugheza, sau ai să vezi că sunt niște limbi și nu se fac degeaba limbile astea mai moderne, pentru că sunt niște limbi care au început să se vorbească foarte mult în lume. Da, pentru că lumea s-a răspândit, diverse culturi au venit în alte popoare și cam orice afacere sau chiar și pe tine personal ca om te ajută să știi limbile astea străine. Deci facultatea de litere zic eu că e super bună. Pe de altă parte mai ai facultatea de științe politice, da? Nu am să intru în detalii, nu știu prea multe chestii despre ea, dar știu că mulți se îndreaptă către facultatea de științe politice. De asemenea, ai facultatea de sociologie și comunicare, unde e divizată în vreo 5 specializări, cum ar fi asistența socială, comunicare sau, nu știu, media digitală, știu că e un profil destul de nou făcut. E o facultate, zic eu, de actualitate. Adică comunicarea s-a dezvoltat foarte mult în ziua de azi, mai ales cu online-ul. Vedeți, uite și eu la rândul meu fac comunicare, vorbesc cu voi aici, scriu pe blog, cam în zona aia sunt, da? Și joburi sunt destul de multe pe zona asta de comunicare. De asemenea, poți să mergi la jurnalist, scuze. Deci, știi ce înseamnă jurnalismul, să lucrezi în media, în general, în televiziune, să scrii, să faci research pe anumite subiecte, poate să fii prezentator, poate să fii, nu știu, editor și așa mai departe. De asemenea, ai facultatea de geografie. La facultatea de geografie cred că trebuie să fii un pic și pasionat de chestia asta sau dacă nu, e o facultate destul de ușoară, măcar să-ți placă să mergi pe munte, să-ți placă să studiezi fenomenele astea naturale, nu știu, să faci măsurători și așa mai departe. E o facultate destul de interesantă care pe de o parte îți oferă ceva joburi, pe de o parte nu. Mă refer la joburi atunci când termini. Pentru că ai să vezi că există câteva joburi, n-ai să găsești un job gen geograf, nu există așa ceva, dar există ca și cartograf, ca și, cred că cadastru, iar cumva e adiacent cu facultatea de geografie și câteva alte joburi. De asemenea, poți să mergi la facultatea de istorie. Facultatea de istorie, aici chiar că trebuie să fii pasionat, nu e o facultate pentru oricine. Trebuie să-ți placă foarte mult să citești, să te întorci așa în trecut, dar de asemenea probabil și să faci previziuni de viitor. Și facultatea asta de istorie cred că se îmbină mult și cu politica. Pe de altă parte poți să mergi la facultatea de psihologie, o facultate și științele educației, așa se numește ea, o facultate actuală, da, o facultate care mereu o să rămână actuală, însă din păcate o facultate care nu este foarte greu de terminat și
unde te vei lovi de o competiție așa intensă. Atunci când termini, ai să vezi că nu sunt atât de multe joburi, dar sunt foarte mulți studenți care o termină. Însă, facultatea asta te ajută pe tine personal să înveți multe chestii și de ce nu cred eu că a înțelege comportamentul omului, cred că este binevenit la orice job pe care să-l ai. Pentru că ai să vezi că poate indiferent de facultatea pe care o termini, să zic la 22 de ani, la 23, la 25 de ani, vei descoperi că îți place de fapt altceva sau că pasiunea ta începe să iasă la suprafață și vrei să faci altceva decât ceea ce ai studiat. Mie mi s-a întâmplat chestia asta și de asta spun că dacă vrei să faci facultate, fă. Dacă nu ești foarte hotărât ce facultate să faci, alege una mai ușoară. Nu te băga în ceva greu, mai ales dacă nu știi că vei profesa în domeniu, dacă nu te încântă așa de tare. Dar e bine să o termini, e bine pentru tine, pentru că la facultate vei întâlni oameni, vei învăța chestii pe care acasă nu le poți învăța, vei cunoaște niște oameni așa academici, cu prestanță, vei putea participa la evenimente, vei putea obține burse să pleci Erasmus, să mergi în străinătate, să studiezi un semestru sau 2 sau 4, da? E ceva așa unic, pe care eu cred că merită să-l încerci. Și cred că ultima ce o pusesem eu ca poziție, facultatea de filozofie. Sincer, nu mă pricep foarte mult în domeniul ăsta de filozofie. Sigur, implică mult citit, mult raționament așa de a înțelege tot ce se întâmplă în jurul nostru, dar nu știu ce oportunități poți să ai pe urmă, da? Economice și administrarea afacerilor. Cel puțin la mine, la Universitatea Transilvania din Brașov, unde studiez eu, așa este. Ea științe economice și administrarea afacerilor. O vei găsi în alte universități cu numele de studii economice și poate administrarea afacerilor sau business administration separat, o altă facultate. Nu contează asta. În general, astea sunt științe economice și te poți orienta spre un profil de științe economice, deoarece implică și matematică, dar implică și foarte multe științe umaniste. Deci e un mix așa, în care trebuie să știi matematică undeva la un nivel așa de M2, dar nu o să pui accent foarte mult pe matematică, însă vor fi lucruri pe care va trebui să le înțelegi. Da, în ceea ce ține de statistică, de economie în general. Ce voiam să mai zic? Că în ziua de astăzi ne putem duce foarte ușor datorită online-ului să ne facem afacerile noastre. Să fim consultanți, să fim consilieri, de exemplu psihologici. Să fim, să oferim servicii de marketing, de comunicare, da? Putem să facem o grămadă de chestii. Eu personal ofer servicii de genul ăsta și sunt freelancer, adică colaborez cu diverse companii pe care le-am găsit în timp, am mers și pe recomandări, mai am câteva proiectele, încă sunt student și eu la master și în momentul de față, nu e ceea ce vreau să fac cu adevărat în viață, dar în momentul de față mă pot susține din chestia asta. Sper că tot ceea ce am povestit astăzi împreună cu voi să vă ajute pe viitor, să faceți o alegere. Nu vreau să vă influențez, după cum am mai spus-o, însă vreau să vă deschid un pic orizonturile ca să înțelegeți foarte bine ce înseamnă profilul ăsta uman și ce oportunități de viitor aveți. Sper să ne revedem curând și în alte videouri și până atunci aveți grijă de voi, numai bine. Ceau!